Stimați colegi, mă bucur să ne revedem. Ne-am revăzut și la ședința extraordinară, dar atunci eram online. Acum suntem și prezenți și fizic. La mulți ani, să vă dea Dumnezeu sănătate tuturor și să dea bunul Dumnezeu să avem un an cu liniște, cu multe realizări și cu obiective realizate. Doamnelor și domnilor consilieri, stimați invitați, convocarea ședinței ordinare de astăzi a fost publicată în presa locală și a fost afișată la sediu potrivit procedurii prevăzute de regulament și de codul administrativ. Convocarea la ședință, proiectele de hotărâri și materiale de fundamentare au fost comunicate consilierilor județeni. Dau cuvântul secretarului general al județului, care va face apel nominal pentru a stabili prezența la ședință. Domnul secretar. Bună ziua. Traie Răzvan Ionuț. Prezent. Alexandru Arian Dănuț. Prezent. Antofi Eugenia Simona. Bălan Andra Mihaela. Prezent. Buțurcă Octav. Prezent. Tambanache Iliana. Căluian Angel Costel. Costandache Constantina. Costea Tudorel. Cucu Doina. Diaconu Vasile. Prezent. Drăgana Rara Luca. Prezent. Enache Mioara. Gasparotti Florinel Petru. Prezent. Grosu Constantin. Prezent. Grosu Elena. Iordache Monica Maria. Prezent. Istudor Gigel. Prezent. Ișvan Dumitru. Prezent. Manoliu Tiberi Codruț. Mănăilă Valeriu. Prezent. Mocanu Georgia Cornelia. Prezent. Nechifor Alexandru. Prezent. Polinski Mihai. Prezent. Popa Octavian. Prezent. Porun Cătălin Nicolae. Prezent. Radu Valentin. Prezent. Rusu Georgiana Iliana. Sandu Mitică. Prezent. Stan Ionel. Prezent. Stanciu Silvius. Prezent. Shapira Violeta. Vasiliu Dăina. La ședința de astăzi participă un număr de 31 consilieri județeni și președintele Consiliului Județean Galați. Ședința poate continua. Potrivit prevederilor articolului 138 alineatul 13, 14, 15 din codul administrativ, a fost prezentat la MAPA procesul verbal al ședinței extraordinare din data de 15 ianuarie 2024. Dacă sunt observații, supun la vot procesul verbal. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 31 de voturi. Doamna Bălan a răspuns prezent, dar de pe online și nu mai văd. Deci 31 sau 32? 30, dacă s-a contat și domnul Călian și doamna Bălan. 30. 30 de voturi pentru. Dacă aveți observații cu privire la ordinea de zi, așa cum a fost transmisă la MAPE și publicată în presa locală, supun la vot ordinea de zi. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 31 de voturi pentru. Trecem la punctul 1 din ordinea de zi, modificarea anexei la hotărârea Consiliului Județean Galați numărul 286 din 31 august 2009 privind stabilirea arondării comunelor din județul Galați la serviciile publice comunitare locale de evidență a persoanelor care funcționează în județul Galați cu modificările ulterioare. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, este documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 30. Vă rog să spunem doamnei Bălan să deschidă camera că este, dar nu o vedem, nici nu răspunde. Spuneți. Doamna Bălan, dacă puteți să deschideți camera, că vă vedem că sunteți prezentă, dar nu vă vedem să știm cum votați. Atunci 30. 30 de voturi pentru. Trecem la punctul 2 din ordinea de zi. Aprobarea modificării organigramei și a statului de funcție ale Direcției Județene de Evidență a Persoanelor Galați. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 30 de voturi pentru. Trecem la punctul 3 din ordinea de zi. Modificarea statutului de funcții pentru Spitalul Clinic de Boli Infecțioase Sfânta Cuvioasă Paraschiva Galați, spital din rețeaua Consiliului Județean Galați. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 30 de voturi pentru. Trecem la punctul 4 din ordinea de zi.
Aprobarea planului de acțiune pentru anul 2024 privind serviciile sociale administrate și finanțate din bugetul Consiliului Județean Galați. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 31 s-a comentat și domnul Căveanu. 31 de voturi pentru. Trecem la punctul 5 din ordinea de zi, avizarea planului de acțiune pentru anul 2024 privind serviciile sociale administrate și finanțate din bugetul Consiliului Local al Comunei Bălășești. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 31 de voturi pentru. Trecem la punctul 6 din ordinea de zi, avizarea planului de acțiune pentru anul 2024 privind serviciile sociale administrate și finanțate din bugetul Consiliului Local al Comunei Berești-Merea. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? S-a comentat și domnul Șapira, 32. 32 de voturi pentru. Trecem la punctul 7 din ordinea de zi, avizarea planului de acțiune pentru anul 2024 privind serviciile sociale administrate și finanțate din bugetul Consiliului Local al Comunei Corod. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 32 de voturi pentru. Trecem la punctul 8 din ordinea de zi, avizarea planului de acțiune pentru anul 2024 privind serviciile sociale administrate și finanțate din bugetul Consiliului Local al Comunei Cosmești. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 32 de voturi pentru. Trecem la punctul 9 din ordinea de zi, avizarea planului de acțiune pentru anul 2024 privind serviciile sociale administrate și finanțate din bugetul Consiliului Local al Comunei Fundeni. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 32 de voturi pentru. Trecem la punctul 10 din ordinea de zi, avizarea planului de acțiune pentru anul 2024 privind serviciile sociale administrate și finanțate din bugetul Consiliului Local al Comunei Ivești. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 32 de voturi pentru. Trecem la punctul 11 din ordinea de zi. Avizarea planului de acțiune pentru anul 2024 privind serviciile sociale administrate și finanțate din bugetul Consiliului Local al Comunei Liești. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 32 de voturi pentru. Trecem la punctul 12 din ordinea de zi, avizarea planului de acțiune pentru anul 2024 privind serviciile sociale administrate și finanțate din bugetul Consiliului Local al Comunei Nămoloasa. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 32 de voturi pentru. Trecem la punctul 13 din ordinea de zi, avizarea planului de acțiune pentru anul 2024 privind serviciile sociale administrate și finanțate din bugetul Consiliului Local al Comunei Pechea. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 32 de voturi pentru. Trecem la punctul 16 din ordinea de zi, avizarea planului de acțiune pentru anul 2024 privind serviciile sociale administrate și finanțate de bugetul Consiliului Local al Comunei Piscu. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 32 de voturi pentru. Trecem la punctul 15 din ordinea de zi, avizarea planului de acțiune pentru anul 2024 privind serviciile sociale administrate și finanțate din bugetul Consiliului Local al Comunei Priponești. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 32 de voturi pentru. Trecem la punctul 16 din ordinea de zi, avizarea planului de acțiune pentru anul 2024 privind serviciile sociale administrate și finanțate din bugetul Consiliului Local al Comunei Șendreni. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține?
32 de voturi pentru. Trecem la punctul 17 din ordinea de zi, avizarea planului de acțiune pentru anul 2024 privind serviciile sociale administrate și finanțate din bugetul Consiliului Local al Comunei Tudor Vladimirescu. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, este documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 32 de voturi pentru. Trecem la punctul 18 din ordinea de zi, avizarea planului de acțiune pentru anul 2024 privind serviciile sociale administrate și finanțate din bugetul Consiliului Local al Comunei Umbrărești. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 32 de voturi pentru. Trecem la punctul 19 din ordinea de zi, avizarea planului de acțiune pentru anul 2024 privind serviciile sociale administrate și finanțate din bugetul Consiliului Local al Comunei Vlădești. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, este documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 32 de voturi pentru. Trecem la punctul 20 din ordinea de zi. Constituirea dreptului de administrare în favoarea școlii speciale Constantin Păunescu, Tecuci, asupra unor imobile, terenuri și construcții aflate în proprietatea publică a județului Galați. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, este documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 32 de voturi pentru. Trecem la punctul 21 din ordinea de zi. Constituirea dreptului de administrare în favoarea Direcției Generale de Asistență Socială și Protecția Copilului Galați asupra unor imobile, terenuri și construcții aflate în proprietatea publică a județului Galați. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, este documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 32 de voturi pentru. Trecem la punctul 22 din ordinea de zi. Aprobarea dezlipirii în două loturi distincte a imobilului teren înscris în cartea funciară numărul 118.658, situată în municipiul Tecuci, Tarla 73, parcela 270, lot 2, județul Galați, numărul cadastral 118.658, aflat în domeniul public al județului Galați și în administrarea Consiliului Județean Galați. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, este documentația de fundamentare. Supun la vot. Vă rog. Nu, dar noi este pentru a înființa acolo un parc de panouri fotovoltaice pentru a asigura energie electrică pentru spitalul din Tecuci. Deci există un proiect? Deci există în momentul de față, există proiect, lucrăm la lucrul ăsta pentru a depune proiect. El este în lucru și de aceea l-am și dezlipit pentru să nu fie corp comun. Pentru că el, stați o secundă, pentru că în momentul de față groapa de gunoi și stația de compostare sunt componente ale proiectului sistem de management integrat și atunci am dezlipit această suprafață pentru a înființa un parc de panouri fotovoltaice pentru a asigura energie electrică pentru spital. Am înțeles. Cu drag. Trecem la punctul 22 din ordinea de zi, aprobarea dezlipirii în două loturi distincte a imobilor teren înscris în cartea funciară numărul 118.658, situat în municipiul Tecuși, Tarla 73, parcela 272, lot 2, județul Galați, număr cadastral 118.658, aflat în domeniul public al județului Galați și la administrarea Consiliului Județean Galați. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, este documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? E aceeași tarlă. Cine va administra? Poftim? Acolo cine va administra? Rugămintea este să vorbim la, să vă notați întrebările, să vorbim la diverse. Mulțumesc mult. Trecem la punctul 23 din ordinea de zi, aprobarea regulamentului Serviciului Județean de Salubrizare Galați.
Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, este documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 32 de voturi pentru. Trecem la punctul 24 din ordinea de zi. Modificarea hotărârii Consiliului Județean Galați, numărul 32, din 30 ianuarie 2020, privind aprobarea proiectului creșterea eficienței energetice pentru Spitalul Orășenesc Târgu Bujor și a cheltuielor legate de acesta, cu modificările și completările ulterioare. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, este documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? Domnul Călian, cred că are o conexiune. E așa de două voturi. Pentru. 32 de voturi pentru. Trecem la punctul 25 din ordinea de zi. Modificarea hotărârii Consiliului Județean Galați, numărul 113, din 31 mai 2018, privind aprobarea proiectului și a cheltuielilor legate de proiect pentru realizarea obiectivului, extindere, reabilitarea, modernizarea și dotarea ambulatorului integrat de specialitate al Spitalului Orășenesc Târgu Bujor, cu modificările și completările ulterioare. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, este documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 32 de voturi pentru. Trecem la punctul 26 din ordinea de zi, modificarea hotărârii Consiliului Județean Galați, numărul 161, din 29 august 2019, privind aprobarea proiectului, bază de agrement cu specific pescăresc Zătun 2 și a cheltuielor legate de acestea, cu modificările și completările ulterioare. Dacă aveți observații cu privire la proiectul și la proiectul de hotărâre, este documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 32 de voturi pentru. Trecem la punctul 27 din ordinea de zi, aprobarea proiectului și a unor obligații ce revin Consiliul Județean Galați în vederea implementării proiectului Județul Galați, o tranziție justă către un viitor sustenabil. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 32 de voturi pentru. Trecem la punctul 28 din ordinea de zi. Completarea anexei hotărârii Consiliului Județean Galați, numărul 375, din 25-10-2023, privind aprobarea parteneriatului dintre Județul Galați prin Consiliul Județean Galați și Muzeul de Artă Vizuală Galați, Muzeul de Istorie Paul Păltânea Galați, Complexul Muzeal de Științele Naturii Răzvan Angheluță Galați și Centrul Cultural Dunărea de Jos Galați, în vederea realizării activităților din cadrul proiectului Muzeele prin ochii copiilor. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, este documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 32 de voturi pentru. Trecem la punctul 29 din ordinea de zi. Aprobarea depunerii proiectului Educația primează de către UAT Județul Galați prin Consiliul Județean Galați în parteneriat cu Primăria orașului Cantemir din Republica Moldova și asumarea unor obligații ce revin Consiliul Județean Galați în vederea implementării proiectului. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, este documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 32 de voturi pentru. Trecem la punctul 30 din ordinea de zi, aprobarea depunerii proiectului EcoSmart Natura de către UAT Județul Galați prin Consiliul Județean Galați în parteneriat cu Consiliul Raional Taraclia și Primăria Comunei Albota de Sus din Republica Moldova și asumarea unor obligații ce revin Consiliul Județean Galați în vederea implementării proiectului. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, este documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 32 de voturi pentru. Trecem la punctul 31 din ordinea de zi. Aprobarea depunerii proiectului SOS Natura de către OAT Județul Galați prin Consiliul Județean Galați în parteneriat cu Primăria Municipiului Comrat, Republica Moldova și asumarea unor obligații ce revin Consiliul Județean Galați în vederea implementării proiectului. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre sau documentația de fundamentare, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 32 de voturi pentru. Trecem la punctul 32 din ordinea de zi, aprobarea depunerii proiectului Prevenție împotriva dezastrelor de către OAT Județul Galați prin Consiliul Județean Galați în parteneriat cu Consiliul Raional Hâncești din Republica Moldova
și asumarea unor obligații ce revin Consiliului Județean Galați în vederea implementării proiectului. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, este documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? Trecem la punctul 33 din ordinea de zi, aprobarea depunerii proiectului cooperare și bune practici transfrontaliere de către OAT Județul Galați prin Consiliul Județean Galați în parteneriat cu Consiliul Raional Hâncești din Republica Moldova și asumării unor obligații ce revin Consiliul Județean Galați în vederea implementării proiectului. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, este documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? Trecem la punctul 34 din ordinea de zi, aprobarea strategiei de valorificare a patrimoniului istoric și cultural Județul Galați 2023-2027, strategie elaborată în cadrul proiectului Trecutul are un nou viitor, cooperare transfrontalieră pentru valorificarea patrimoniului cultural din Galați, România și Hâncești, Republica Moldova. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă, cine se abține? 32 de voturi pentru. Trecem la punctul 35 din ordine de zi, aprobarea indicatorilor tehnico-economici rezultați din documentații DALI pentru obiectivul de investiții, consolidarea și refacerea sistem rutier în urma surpării ruperii terasamentului DG251C km 18 plus 805 stânga și DG251G km 5 plus 850 dreapta. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, este documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? S-a conectat 33 și este și numărul. 33 de voturi pentru. Trecem la punctul 36 din ordinea de zi, aprobarea indicatorilor tehnico-economici finali prevăzuți în proiectul tehnic și în detalii de execuție privind realizarea obiectivului de investiție drumul de acces TMB Galați și depozit Valea Mărului pentru proiectul Sistem de Management Integrat al Deșeurilor în Județul Galați. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, este documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? 33 de voturi pentru. Trecem la punctul 37 din ordinea de zi, aprobarea indicatorilor tehnico-economici finale ai obiectivului de investiție stație de transfer și stație de compostare tecuci, componentă a proiectului Sistem de Management Integrat al Deșeurilor din Județul Galați. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre sau la documentația de fundamentare, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 33 de voturi pentru. Trecem la punctul 38 în ordinea de zi. Aprobarea valorii unitare lei per kilometru aferentă sumei forfetare pentru elevii care nu beneficiază de existența serviciului de transport public în satul, comuna, orașul sau municipiul de reședință. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, este documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 33 de voturi pentru. Trecem la punctul 39 din ordinea de zi, stabilirea țelei școlare a învățământului special de pe raza administrativ-teritorială a județului Galați pentru anul școlar 2024-2025. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, este documentația de fundamentare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 33 de voturi pentru. În continuare, a ordinei de zi, se regăsesc două proiecte de hotărâri pentru a căror aprobare este necesară procedura de vot secret. Vă propun să organizăm o singură procedură de vot secret. Cine este pentru? Împotrivă? Cine se abține? 33 de voturi pentru. La punctul 40 din ordinea de zi, aprobarea studiului de oportunitate și fundamentare pentru delegarea gestiunii activităților de sortare a deșeurilor de hârtie, carton, metal, plastic și sticlă, colectate separat din deșeurile municipale în stația de sortare Valea Mărului, inclusiv transportul reziduurilor rezultate din sortare la depozitul de deșeuri sau la instalația de tratare mecanobiologică, respectiv eliminarea, prin depozitare a deșeurilor reziduale, a deșeurilor stradale, a deșeurilor de pământ
și pietre provenite de pe căile publice, a rezidurilor rezultate de la instalațiile de tratare a deșeurilor municipale, precum și a deșeurilor care nu pot fi valorificate, provenite din activități de reamenajare și reabilitare interioară și sau exterioară a locuințelor la depozitul de deșeuri nepericuloase Valea Mărului din județul Galați. Delegării gestiunii Serviciului de Salubrizare pentru activități de sortare și eliminare prin depozitare aferentă proiectului, sistem de management integrat al deșeurilor în județul Galați, documentație de atribuire, precum și acordarea unui mandat special pentru reprezentantul OAT județul Galați în adunarea generală a Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Ecoserv Galați. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, documentația de fundamentare. La punctul 41 din ordinea de zi, desemnarea reprezentantului Consiliului Județean Galați în Comisia de Soluționare a Contestațiilor cu privire la orientarea școlară și profesională din cadrul Serviciului de Orientare Școlară și Profesională al Centrului Județean de Resurse și Asistență Educațională Galați. Dacă aveți observații cu privire la proiectul de hotărâre, documentația de fundamentare. Comisiile sunt complete? De la PMP toți sunt online, deci trebuie completat cu... Va trebui completat cu un membru în comisie din partea PMP-ului, pentru că toți membrii sunt online, toți colegii consilieri sunt online. Doamna Constandache, faceți dumneavoastră o propunere. Vă rog mai tare, că nu am auzit. Pe domnul Deaconu? Ok, mulțumim. Se lavi. Și uite așa. Să pun la vot propune. Cine este pentru? Împotrivă. Cine se abține? Dragi colegi, luăm o scurtă pauză până... Eu la punctul 40 nu am să votez, pentru că aș da un subiect simpatic pentru unii.